Acum. Da, dar o face cu pana asta să ia o prindă. Hai Mircea, bag-te și tu acolo. Nu, dar să desfaceți amândoi. Eu vezi, eu i-am dat cuțitul. Și ce mai... I-am dat cuțitul. Care? Grazie. Einfach auf die Tisch stellen, passt? Lachs, rosa, pepper. Alles auf den Tisch, egal, wir verteilen das. Adi, vezi care e a ta? Alege ce-ți place. În partea asta la altă. Wow, ce drăguț! I-a făcut Naja! Da! Arată. Casa de piatră, multă fericire și Dumnezeu să vă binecuvânteze mereu. 31/10/2023. Ce frumos! Mulțumim! Super! Mulțumim, Nata! Dar Nașa nu, e pe la telefon? Nu, filmez, dar îi trimit. Spune mulțumesc! Mulțumim, Nașa, te pupăm și abia așteptăm să ne vedem, să ne întâlnim. Mulțumim! Mulțumim frumos! Acolo e lavandă, e aia, și un pliculeț. Drag din partea nașilor Georgiana și Dragoș și a copiilor noștri, Andra și Darius, casă de piatră, dragilor Răsuna și Mircea. Și ce înăuntru? Să miroasă frumos asta. Frau, familia, frau. Ia, da. Mamă, tu scris. Fiecare dragostei să vă însoțească pe tot parcursul vieții și să vă aducă pacea sufletească de care aveți nevoie. Casă de piatră finilor. Cununia civilă este o sărbătoare în viață. Mamă, nu pot să citesc, voastră. Azi ați spus Sfânta Nico, ajută-mă. Sfânta semnătură pentru un viitor comun, frumos și plin de iubire. Dragii noștri, fiți fericiți și împliniți împreună. Iubiți-vă și respectați-vă necondiționat. Viața e prețioasă. Cu mult drag, din depărtare, vă urăm nașii voștri, Dragoș și Georgiana, gânduri pline de căldură și iubire. Fie ca ziua de azi să fie una de neuitat în viața voastră. Vă iubim cu drag și vă iubim cu drag și dor. Casă de piatră, nașă. Și mergem mai chiar. Super! Mulțumim! Nu. Super fain! Da.